Salutare nocivanilor și bine v-am găsit la pizzeria mea. O să vedeți imediat mai multe detalii. O să vedeți că avem și un, cum să-i zic așa, un adversar care tot așa, o mai bine zis concurență, avem concurență. Este cineva în jocul acesta care mai are o pizzerie. O să vină la noi și o să ne spună lucruri urâte și acele lucruri urâte o să ne facă să ne dorim și mai mult, să avem și mai mulți clienți și să-l batem, să distrugem concurența. Nu uitați de un like, un share, un subscribe, nocivanilor, în cazul în care vă plac episoadele mele și în cazul în care mai vreți episoade de genul acesta, și cu Granny, și cu simulatoare, și cu toate cele. Eu vă mulțumesc pentru toată susținerea și hai să trecem la episod. Nu uitați de un follow pe Instagram la nociv.insta, aveți Instagram-ul sus în stânga, dăm new game și să înceapă deschiderea, mai bine zis așa, deschiderea noii mele pizzerii. Asta e pizzeria concurenței, se și vede, după cum arată. Dar pizzeria noastră este frumoasă, o să vedeți că vine nebunul ăsta peste noi acum. Uite-l ăsta, e urâtul ăsta. Another pizza shop, are you trying to junk up my territory? Do you even know what you are doing? El zice, altă pizzerie, încerci să-mi furi teritoriul. Măcar știi ce faci? Eu zic yes. Da, știu ce fac. That was rhetorical, Paul. Pals, nu știu mai vreau să zică. Let's see you at least make a regular cheese, just 6 slices with sauce and cheese. Zice că a fost ceva retoric, adică nu se aștepta la un răspuns. Și mă pune la încercare și mă pune să-i fac o pizza. Bine, boss, dă banul încoace, să vezi cum îți pregătește nocivanul acum pizza. Bam, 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 punem sosul de roșii pe modul rapid modon. Punem și brânzița, îi punem ca lumea, îi punem cașcaval, să nu aibă ce obiecta. Dar niște patroane. Și o punem frumos să se facă. Perfect. Aici trece repede, repede prin cuptor, că avem un cuptor de ultima generație, nocivanilor. Păi ce credeți, că nu avem noi tot ce ne trebuie? Punem aici, bam, îi tăiem pizza. Bam, bam, bam. Și gata, patroane. Ia mă pizza, mă. Ia, frate. Perfect. Păi normal că perfect. Aoleo, ci că asta e cea mai nașpa pizza pe care o văzut-o vreodată. Niciodată n-o să fiu pe măsura lui. Vedeți că se vede acolo în geam și pizzeria lui. Ok, și acum vin clienții să le facem pizza. Ok, începem tot așa cu o pizza, cum i-am făcut și la jegosul ăla de concurență ce e el. Concurent neloial ce este el, i-am făcut o pizza perfectă, mă. Și el are de obiectat. Hai, Sictir. Du-te-n fanina ta. Pregătim totul aici, așteptăm să vină pizza și o tăiem. Perfect, pizza este terminată. Tăiem frumos. Și o băgăm în cutie. I-o dăm la om. Poftă bună, bătrânele. Uite că mi-a dat și bacșiș $2.95. Cu cât te miști mai repede, cu atât o să-ți dea bacșiș mai mare. Salut! Going to Cheese Town Hard tonight. What? O să întreb ce. Deci vrea tot așa o cheese pizza. Nice! Imediat se rezolvă problema. Nu te impacienta, drăguțo, că imediat îți face nocivanul Barosanu cea mai pizza pe care ai mâncat-o. Să moară fanina de nu mănânci cea mai bună pizza din lume. Bam, bam, bam! Imediat e gata. O tăiem, bam, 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 i-o servim. Uite, acolo scrie cât la sută este fericită și cu cât scade acel procent, cu atât devine mai nefericită, din păcate. Momentan încă este fericită. Hai să-i dăm repede pizza. Jbam! Am prins-o fericită. Mi-a dat și bacșiș $3. Și 3 cenți, să nu ratăm acei 3 cenți. Hello, I would like to a pepperoni pizza. Ok, deci vrea pepperoni pizza. Dar de unde naiba îți iau eu pepperoni pizza, având în vedere că eu nu am pepperoni? Asta e o problemă. Nu prea știu cum să mă joc jocul ăsta. Nu știu de unde naiba iau eu pepperoni. Holy moly. Cred că o să fie nemulțumită. Probabil trebuia să o întreb și să-i zic că nu avem pepperoni pizza. Dar m-am grăbit. Sper să fie cât de cât mulțumită și cu pizza asta. Deși cred că nu o să fie, nu știu de ce am eu impresia asta. O să-mi facă scandal. Aolo, mamaie, nu vreau cu scandal. Ok. Se pare că a fost mulțumită, aparent. One plain pizza, please.
Ok, deci vrea tot așa o pizza normală. La un moment dat o să facem pizza din ce în ce mai complicate, cu tot felul de mirodenii, de nebunii. Așa că dacă mai vreți episoade cu acest joculeț, scrieți acolo în comentarii, arătați-mi asta printr-un like și cu siguranță că o să mai facem. Bam, bam, bam. Trecem aici. Așteptăm să vină pizza. O tăiem cât se poate de repede. Deja e 8 seara. A, cred că e ora închiderii, nu? Bun, asta s-ar putea să fie ultima pizza pe care o facem pe ziua de astăzi. Pentru că este ora închiderii. Deja am trecut un pic de ora închiderii. Oh, nice. A, nu, că mai durează încă un sfert de oră. Hai să vedem, îi mai facem pizza sau nu îi mai facem? A, nu îi mai facem, gata. Ora închiderii este la 9 seara. Nice. Ia, acum vedem. Am câștigat 45 de dolari. 12 bacșiș. Chiria o costa 10 dolari. Deci total profit avem minus 5 dolari. What the fuck, man? Deci suntem pe minus, nocivanilor. Ieri am lucrat pe degeaba. Dar numai din cauza faptului că a venit fraierul ăla, mă. Opa, stai. Reclam, ia. Syria doesn't have the world pizza in it. Why should you care and who is the blame? The answer may surprise you. What the fuck? No. It's any other news. Our topping festivals... Okay. Acum zice că finally food fans flock. Adică în sfârșit s-a deschis o nouă pizzerie. Pizzeria noastră, nocivanilor, am apărut la TV. Yay! That's all for today. Good pizza, great pizza. Deci cumva am primit niște reclamă. Watch more from our sponsor and get... No, later. Nu vreau bani. Vreau să-i muncesc. Ok. Iară vine asta, mă! Our toast mozzarella isn't coming out. Oh, pepperoni, I'm playing big league. Ok. Let's see pepperoni then. Ok, deci vrea să-i facem o pizza pepperoni. Am înțeles. Foarte repede. Păi, deci cu viteza luminii vreau să mă mișc de data asta. Haida. Că ziua trecută, nocivanilor, am ieșit pe minus. Asta nu prea e ok. Stai că am înțeles doar acum cum trebuie pus. Bun. A, dar stai că nu trebuia să mă grăbesc. În fine, oricum e bine, zic eu. Bam, bam, o tăiem. A, așa cum o tai eu, după cum mă gândesc eu. Ok, tăiem așa. Tăiem așa. Tăiem așa și tăiem și așa. Hai mă să aibă felii, să nu se plângă. Să le poate mânca cum trebuie. Bun, sper că e fericit de data asta. Ok, eu zis, wow, this is a real pizza, duc eu. Iar îmi zice că nu mă descurc, îmi zice că este o pizza de căcat. Ok, frate, hai să vedem. Cheesy pizza, cheesy, ok. Deci vrea cheesy pizza, am înțeles. Bam, bam, bam. Din nou cu viteza luminii, nocivanilor. Pentru că de data asta trebuie să ne scoatem bănuții. Nu mai merge. Nu mai merge cu prostiile. Deci vrea cheesy pizza, am înțeles, patroane. Repede se face pizza ta. Cu viteza luminii. Hai, dacă trebuie să-i și tăiem pizza la om. Okidoki. Deci acum nu ne mai ajută nimeni, nocivanilor. Dar nu-i bai că ne descurcăm. Hai să vedem, ești mulțumit, patroane. Nice. Deci am fost plătiți, am primit și bacșiș. I want to order a pepperoni pizza. Ok. Deci vrea o pepperoni pizza. Încerc să nu citesc prea mult. De ce? Pentru că pierd timpul. Vedeți acolo procentul ăla? No, cu cât scade, cu atât o să fie mai nemulțumit clientul. Și atunci încerc să nu prea l-ascult. Încerc să mă grăbesc. Bam, în linii mari, eu zic, e ok făcută. Contează, dacă termini, cu cât termini mai repede, cu atât o să ai mai mulți clienți și cu atât vânzarea îți crește, logic, nu? Bam, bine venit la pizzeria nocivanilor. Jbam. Și jbam.
punem frumos în cutie și îi livrăm pizza. Bun. Aolo, n-a fost bine? I need the pepperoni without cheese. Cred că n-am citit ca lumea ce vrea. Deci vreau un pepperoni, dar fără brânză. Da, deci m-am grăbit un pic, nocivanilor. Și aia nici nu cred că mi-o mai plătit. Deci vrea pepperoni fără brânză. Cred că nici aia nu voia cu brânză sau voia doar brânză. N-am apucat să citesc ca lumea. E, asta e viața. Bun, am făcut-o pepperoni fără brânză. Sper să fie mulțumit, pentru că dacă nu-i dau cu pizza asta în cap. Deci la asta chiar am fost atent. Dacă nu-i mulțumim, nocivanilor, o să-i dăm cu pizza în cap. Să știți încă de pe acum. Bossule, acceptă pizza asta, că altfel direct în cap ți-o dau. Ok, nice. În sfârșit. Dispari. Hai, mai am nevoie de clienți. Tu ce vrei? One cheese, plain and simple. Ok. Deci vrea cu brânză numai. Nu știu dacă vrea și tomate. Dar ce-ar fi dacă aș pune sosul de tomate după aia? A, tot de desubt îl pune. Ok. Am înțeles. Hai să facem... Aoleu, se blochează. Aoleu, ăsta e client din ăla nemulțumit. De ce se mișcă așa? Aoleu! Bă, se termină programul, bă. Eu îi dau netăiată. Moară fanina, eu dau netăiată. Tot tai tu acasă. Iar, fii atent de nu ieșim iar pe minus. Ha, minus 3 dolari, aproape, mă. Aproape să facem și noi ceva, nocivanilor. Astea au fost primele două zile la pizzeria Nociv. Sunt încă la început, îmi și pune ăla bețe în roate, că nu-l mai suportă mine să-i dau cu pizza în cap. Când mai vine în următoarea zi, dăm direct cu pizza în cap. Așa că dacă vreți să vedeți cum își primește Odita mai pizza în cap, nu uitați să lăsați acolo un like, un share, dacă se poate o recomandare unui prieten. Am și uitat că l-am lăsat pe fratele nostru Raton acolo. Salut, frate Raton. Bam, au dispărut. Unde-i dispărut, mă? Vino, mă, înapoi. Stai deasupra capului meu, așa. Bun. Dacă mai vreți episoade de genul acesta, nu uitați să rupeți butonul de like, să scrieți acolo în comentarii și acum, pe final, nu uitați să vă uitați și la alte videoclipuri după ce se termine acest videoclip, pentru că mai am multe alte videoclipuri pe canal și m-aș bucura dacă ați intra și v-ați uita. Hai să citim niște nume de pe StreamCraft, după cum v-am obișnuit. La finalul videoclipurilor o să citesc numele câtorva nocivani de pe StreamCraft. Dacă vreți și voi să aveți șansa aceasta, aveți primul link din descriere pentru calculator, al doilea pentru telefon, îmi dați acolo un follow pe StreamCraft și când sunt eu live, atunci cu siguranță voi puteți intra și să vă auziți numele pe episoade, că eu filmez pe live. Ok. Bianca, Yanis Mudure, Robert Boy, Insanity Girl, Ceo I1, Farta Capoiu, Robert Boy, Bianca, Alin Garnier, Yanis, Mari Amuza. Cam ăștia? E și târziu acum, e 12 noaptea, nocivanilor. Mai sunt alții? Ok, să dăm mai sos. Mateo Ionuț, Silvia QE, Alfio Prisec, Nociv Insta, un follow la Nociv.insta dacă tot are băiatul numele ăsta, Cristi 18, Cute Cat, Lefty XP PVP și cam aceștia ar fi. Vă mulțumesc pentru susținerea acordată, nu uitați că acum puteți intra și pe alte episoade, le aveți deasupra capului meu, în dreapta mea, în dreapta sus și în mijloc aveți butonul de subscribe și nu uitați și de un like, un share, un subscribe în cazul în care mai vreți episoade de genul acesta. Să-mi scrieți dacă mai vreți episoade cu pizzeria lui Nociv. Vă salut cu respect. Pa!